Dumnezeu să binecuvinteze. Bine ai venit la seara de rugăciune la Biserica Baptistă Speranța. În această seară mă rog că Dumnezeu să ne dea ocazie să ne și rugăm, hai să zic în vers, să învățăm despre rugăciune și să ne și rugăm. Și sunt foarte, cum să spun, așa, am inima care fierbe pentru ce vreau să împărtășesc cu tine în această seară de rugăciune, și anume ce înseamnă cu adevărat a cere în numele lui Iisus. Dar, pentru a începe, aș vrea să începem cu rugăciune. Și aș vrea să te rogi împreună cu mine, să nu fii un spectator, și voi spune ce spun de obicei. Închide ușa, cu alte cuvinte, fii sigur, nu fa multitasking. O să repet tot timpul ăsta. Nu faci și temele sau muncă și urmărești și spui sunt foarte bun la multitasking. Pierzi timpul, nu pentru muncă, dar pentru asta pierzi timpul dacă faci altceva. Dacă nu ești 100% aici, mai bine fa ce ai de făcut și când știi că vei fi 100%, fii 100%. Pentru că chiar o să vedem că dacă nu facem anumite lucruri cum trebuie, de fapt pierdem timpul. Dar hai să începem cu o rugăciune. Hai să ne rugăm împreună. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această seară. Casa ta este numită o casă de rugăciune și așa trebuie să fie cu casele fiecare dintre noi, chiar dacă nu suntem tot aici în această casă de rugăciune, casele noastre a fiecare trebuie să fie o casă de rugăciune. Și te rog, în această seară, rugăciunile noastre să fie inspirate și mai mult decât atât, învață-ne să ne rugăm, învață-ne mai mult despre rugăciune și ceea ce învățăm să putem aduce în mod real, în modul nostru, să poate schimba în mod real modul cum ne rugăm. Tatăl nostru, numele Tău să fie înălțat, să fie glorificat. Nu e alt Dumnezeu în afară de Tine. Nimeni nu mântuiește ca Tine, nimeni nu eliberează ca Tine, nimeni nu vindecă ca Tine și vrem să recunoaștem că ești singurul Dumnezeu adevărat. Și în această seară vrem să ne apropiem de Tine. Ajută-ne în numele lui Iisus. Amin. A se ruga, a cere în numele lui Iisus, ce înseamnă cu adevărat? Va trebui să mergem în anumite pasaje, dar voi începe tot cu pasajul din Luca 11, versetul 1, care spune: într-o zi Iisus se ruga într-un loc anumit. Când a ispravit rugăciunea, unul din ucenicii lui i-a zis: Doamne, învață-ne să ne rugăm, cum a învățat și Ioan pe ucenicii lui. Doamne, învață-ne să ne rugăm. Și poate spui, de ceva timp spui tot acest lucru, da, fac din adâns. Pentru că nu înveți să te rogi sau nu primești răspunsul la această rugăciune într-un mod să aibă un impact în viața ta de rugăciune, pentru că ai spus această rugăciune o dată sau de două. Dacă, de exemplu, vrei, nu știu, să pui mușchi pe tine, de exemplu, iau un exemplu, e un bărbat, vrea să pună mai mult mușchi pe el, nu se duce de 2 ori la sală și crede că are mușchi pe el. Da. Nu se întâmplă așa. A se ruga cum se ruga Iisus, e așa o diferență de la cer la pământ cu ceea ce de multe ori suntem obișnuiți, că nu această schimbarea modul nostru de a se ruga.
Să învățăm să ne rugăm cum se ruga El, că până la urmă asta spune ucenicii aici. Când ei vin la El, zici, învață-ne să ne rugăm, se subînțelege că ei spun, învață-ne să ne rugăm cum te rogi tu. Și ca noi să învățăm să ne rugăm cum se roagă Iisus, e un proces. Nu e doar o chestie de 2-3 rugăciuni care ai făcut și gata, începi să te rogi ca Iisus. Nu. Este un proces. Da? Deci, pentru unele persoane, știu, mai ales în generația în care suntem, unde tot timpul vrem ceva nou, poate o să zic, ok, spune și altceva decât învață-ne să ne rugăm. Nu spun altceva, pentru că și eu continui să mă rog asta și pentru mine, pentru că este mare nevoie să învățăm să ne rugăm. Nu doar să fim ocupați să ne rugăm. Deci este important să știm cu adevărat ce înseamnă a cere în numele lui Iisus. Pentru că astea sunt rugăciunile care sunt ascultate. Pentru că astea sunt rugăciunile care au impact. Și de fapt, ucenicii au înțeles asta și s-au dus la Iisus și au zis, când ei spun la Domnul Iisus, Doamne, învață-ne să ne rugăm, nu e pentru că ei nu știau ce aia rugăciune, adică în sensul că nu s-au rugat niciodată, s-au născut într-un popor religios. Aveau templu, aveau sinagogi. Da. Dacă, de exemplu, te gândești când Zacaria intră în templu, Biblia spune, timp ce el a dus parfumurile în templu, Biblia zice, poporul era afară. Și ce facea poporul? Se ruga. Deci poporul știa să se roage. Da. Nu e vorba că nu știau ce aia rugăciune. Probabil că ei, în viața lor religioasă, se rugau mai mult decât tu și eu ne rugăm. Și totuși vin la Domnul Iisus și spun, Doamne, învață-ne să ne rugăm. Păi știți să vă rugați. Dar ei au înțeles, nu, cum ne rugăm noi nu e asta. Cum te rogi tu? Avem nevoie să ne rugăm cum se roagă El. Cum se roagă Domnul Iisus. Chiar acum, înainte să continuăm, dacă vrei să ne rugăm, dacă vrei să te rogi pentru tine, chiar această rugăciune, Doamne, învață-mă să mă rog cum te rugai tu. Asta schimbă totuși puțin. Pentru că e un lucru când spui, Doamne, învață-ne să ne rugăm, e ceva, dar când mergi și spui, Doamne, învață-mă să mă rog cum te rugai tu, te aștept la schimbare. Te aștept la schimbare în modul cum te rogi. Te aștept că să te rogi diferit. Nu neapărat că nu să te mai rogi cum te rogi tu, dar te aștept să se adauge anumite alte feluri de rugăciune, cum zice Scriptura. Bineînțeles, dacă vrei, dacă nu vrei să te rogi cum se ruga stăpânul tău, ai libertate să alegi. Dar dacă vrei să vezi rezultate la rugăciunile tale, cum nu ai mai văzut, dacă vreau, este un pasaj obligatoriu să învățăm să ne rugăm cum se ruga El. Și dacă vrei chiar asta, în aceste momente de liniște, Doamne, învață-mă să mă rog cum te rugai Tu. Și să te aștept că Dumnezeu îți va răspunde că cu siguranță această rugăciune este după voia lui Dumnezeu. Hai să ne rugăm.
a cere în numele lui Iisus. Înainte să mă duc la pasajul respectiv, aș vrea să vedem, să ne amintim sau să vedem un adevăr foarte important. Și anume, pot să fiu ocupat să mă rog. Chiar să dedic mult timp să mă rog. Și totuși Dumnezeu, eu să spun m-am rugat, chiar să spun m-am rugat mult, și Dumnezeu să spun despre ce vorbești? Adică pentru Dumnezeu să nu mă fi rugat. Repet din nou, pot să fiu ocupat să mă rog, eu zic că m-am rugat, pot să spun m-am rugat mult și Dumnezeu îi zice, nu știu despre ce vorbești, Glenn, care rugăciune? Și pentru a-ți arăta asta o să mă duc la un text din Vechiul Testament. Pentru că cu siguranță și tu, și eu, ni s-a întâmplat, sau mulți dintre noi să zicem, dar m-am rugat. Ok. Dar nu ne punem întrebare. Ok, m-am rugat. Dar oare ce am numit eu rugăciune, oare și Dumnezeu numește la fel? În egoismul nostru, vedem doar partea noastră, dar m-am rugat. În egoismul nostru nu ne punem întrebare, ok, m-am rugat, dar din perspectiva lui Dumnezeu, oare ce am făcut aici se numește rugăciune? Nu ne interesează asta. Dar aș vrea să spun un lucru, până nu te va interesa și perspectiva lui Dumnezeu, și ce spune Dumnezeu la ce faci tu, nu vei vedea anumite lucruri în viața ta. Adică nu le va face. Tu o să-mi spui, da, uite, Dumnezeu m-a binecuvântat cu asta, El este bun, face să plouă și peste cei răi și peste cei buni. Unii creștini, rugăciunile lor, de fapt, sunt lucrurile care fac parte de ploaia asta. Și la cei răi și la cei... Da. Sunt lucruri pentru care ne rugăm, pagânii le au și nu se roagă. Nici nu calcă în biserică. Dar le au. Dar noi ne-am rugat să le avem. Dumnezeu este bun. Sunt lucruri care n-ai nevoie să te rogi și le dă. Așa este bun Dumnezeu. Dacă Dumnezeu, gândește-te un pic așa, dacă Dumnezeu este așa bun, încât face să plouă și peste cei buni și peste cei răi, sunt lucruri care ni le dă fără să le cerem, pentru că este așa bun. Ce ar face Dumnezeu dacă acum intri în categoria, nu la lucrurile care le dă și la cei buni și la cei care sunt răi, care nu se roagă, dar ce poate face Dumnezeu când intri în categoria unde zice, ok, asta e doar în răspunsul la rugăciune. Asta, nu, unul rău n-are cum să primească asta. Asta e doar în răspuns la rugăciune. Ce face acolo? Dacă la cei răi le dă și lucruri bune, fără să ceară, iar lucrurile care le zice, ok, asta e doar pentru cei care cer. Ar trebui să ne motiveze să zicem, Doamne, învață-ne să ne rugăm. Dar hai să mă întorc la ce ziceam. Putem să fim ocupați. Să zicem că ne-am rugat. Să zicem că am laudat. Și Dumnezeu să zice nu. Suntem prea egoiști. Că ne interesează doar perspectiva noastră. De câte ori ai terminat să te rogi și ai zis, ok, Doamne, oare rugăciunea aceasta a fost plăcută pentru tine? De câte ori te-ai închinat și ai spus, oare, Doamne, închinarea asta a fost plăcută pentru tine? Suntem ca acei oameni care punem o jertfă pe altar și am plecat. Gata, o să-mi vin numele și o să râzi că o să-ți dai seama de cine vreau să mă amintesc. Așa, când Cain și Abel au adus jertfa lor, n-au plecat. Când au adus jertfa lor, au stat să vadă dacă Dumnezeu primește jertfa. Și a fost un semn vizibil
Îți dai seama, Abel nu s-a dus la Cain și a zis, Cain, Dumnezeu a acceptat jertfa mea, a ta nu. Cain a fi zis, de unde știi? Amândoi am adus jertfa, da? A fost un semn vizibil. Cain a știut, Abel a știut care jertfa a fost primit. De ce? A fost un semn vizibil. De ce au văzut semnul? Pentru că n-au aruncat jertfa pe altar și s-au văzut de drum. Au pus și au așteptat să vadă. Noi aruncăm rugăciuni, am plecat. Nu ne punem întrebare, oare ce am făcut este plăcut lui Dumnezeu? De aceea avem foarte puține rezultate. Textul despre care vreau să citesc este în Isaia, cunoști textul, unde vorbește despre adevăratul post. Și zice așa, la versetul 3, Isaia 58, citesc de la versetul 3. La ce ne folosește să postim? Și unii creștini în subconștientul lor spun, la ce ne folosește să ne rugăm? Când ne-am rugat, n-am văzut nimic. Îți garantez, dacă te-ai fi rugat, ce numește Dumnezeu rugăciune, ai fi văzut rezultate. Nu, n-ai cum să te rogi ce numește Dumnezeu rugăciune să nu ai rezultate. E imposibil. Acum, să nu fie interpretat greșit. Nu zic că mereu vei vedea ceea ce cer să se împlinească. Nu asta am zis. Am zis că cu siguranță vei vedea rezultate. E o diferență, da? Nu am zis că tot ce o să cer o să ai. Dar am zis cu siguranță vei vedea rezultate. Și cu siguranță Dumnezeu va răspunde, chiar dacă uneori răspunsul lui nu este ceea ce te aștept, dar va răspunde și vei ști, asta e răspunsul lui Dumnezeu. La ce ne folosește să postim? Un alt motiv pentru care trebuie să învățăm să ne rugăm cum trebuie, este dacă nu învățăm să ne rugăm cum trebuie, este contraproductiv. De ce? Pentru că ne rugăm, nu avem rezultate și chiar dacă nu zicem cu gura noastră, inima noastră zice, ce folos să mă rog? Nu văd rezultate. Și începem să fugim întâlniri de rugăciune și chiar propria avea noastră va lipsi rugăciune. De ce? Pentru că ne-am rugat și n-au fost rezultate. Dar care este motiv pentru care ei nu vedeau rezultate? Uite ce se întâmplă mai departe. La ce ne folosește să postim, zic ei, dacă tu nu vezi? La ce să ne chinuim sufletul dacă nu ți seama de lucrul acesta? Ok, deci poporul lui Dumnezeu aici, ei au fost foarte ocupat. Au postit, s-au chinuit. De ce zic asta? Zic pe ce? Am postit, n-am chinuit. Și că ei se îmbrăcau cu saci, puneau cenușă, eram să zic cearneală, nu, cenușă. Poate eu am pus cearneală pe mine. Puneau pe ei cenușă și pentru ei au făcut ceva. Doamne, am postit, Doamne, ne-am rugat, am pus cenușa pe noi. Dar tu nu vezi, tu nu răspunzi, nu sunt rezultate. Oare nu suntem și noi în această postură uneori? Dar m-am rugat, dar am făcut asta, dar am și postit 2 zile, am și postit 3 zile. Ok. Uite răspunsul lui Dumnezeu. Pentru că, când ei zic, de ce să postim când tu nu vezi? Dumnezeu vine și zice, pentru că, zice Domnul, în ziua postului vostru, vă lăsați în voia pornirilor voastre și asupriți pe simbriașii voștri. Iată postit ca să vă ciorovăiți și să vă certați. Ca să bateți răutăcios cu pumnul, nu postiți cum cere ziua aceea, ca să vi se audă strigătul sus. Oare acesta este postul plăcut mie, să-și chinuiască omul sufletul o zi, să-și plece capul ca un pipirig și să se culce pe sac și cenușă? Aceasta numești tu post? Și zi plăcută Domnului. Iată postul plăcută mie. Poți să citești acolo, e foarte frumos. Deci Dumnezeu spune,
Vreți să știți de ce v-ați chinuit să postiți și nu ați văzut niciun rezultat? Pentru că ce numiți voi post, ce numiți voi o zi plăcută mie, voi o numiți așa, eu nu o numesc așa. Ce ați numit voi post, nu e post pentru mine. Ce a numit voi o zi plăcută, mie nu mi-e plăcută. Hai să vă arăt ce mi este plăcut. Și ce e frumos aici, Dumnezeu spune așa, iată post plăcut mie, dezleagă lanțurile răutății, deznoadă legăturile robiei, da drumul celor asupriți și rupe orice fel de jug, împarte spâine cu cel flămând și adu în casa pe cei nenorocit. Da, pe cei nenorocit fără adăpost. Dacă vezi un om gol, acopără și nu-l întoarce spatele semenului tău. Atunci lumina ta va răsări, ca zorile, și vindecarea ta va încolți repede. Neprihănirea ta îți va merge înainte și slava Domnului te va însoți. Atunci, îmi place asta, tu vei chema și Domnul va răspunde, vei striga și El va zice, iată-mă. Zice, Dumnezeu zice, nu că eu nu răspund. Zice, dar modul cum voi faceți postul ăsta nu mi-e plăcut mie. Dar dacă învățați să faceți cum îmi este plăcut mie, zice, uitați ce o să se întâmple. Zice, vei ajunge chiar să spui, Doamne, și o să zic, iată-mă, sunt aici, ce vrei? Cere ce vrei, eu o să-ți dau. Ne rugăm, întrebarea este, oare rugăciunea noastră e plăcută lui Dumnezeu? Pentru că dacă nu este, suntem ocupați, atât. Și apoi ne vom plânge, da, am făcut așa, am făcut așa, am făcut așa, am făcut așa. Nu. Trebuie să învățăm rugăciunea plăcută lui Dumnezeu. Și vrei să știi care este rugăciunea plăcută lui Dumnezeu? Nu este o taină. Nu este o taină. Această rugăciune plăcută lui Dumnezeu. Aș vrea să citesc un text, să-l găsesc repede. Până îl voi găsi. L-am găsit. Seigneur. În Ioan 14. Nu, să ne rugăm mai întâi, pentru că nu pot să citesc pasajul ăsta și... Dar o să vedem care este rugăciunea plăcută lui Dumnezeu. Pentru că dacă nu ne învățăm, vrem să fim așa egoiști, nu. Așa îmi place mie, așa mă rog mie. Ok, foarte bine, fii ocupat. Că dacă nu îi place lui Dumnezeu, pierzi timpul. E dur ceea ce spun, dar asta este realitatea. Sau? Nu știu, poate greșesc. Ok, hai să ne rugăm acum și apoi o să citesc textul care vreau să-l citesc și să vedem care este rugăciunea care este plăcută lui Dumnezeu. Aș vrea să ne rugăm pentru să ridicăm vocile noastre pentru persoanele singure. Persoanele singure. Când mă refer la persoane singure, nu mă refer doar la cineva care stă singur. Poate stai cu familie sau cu rude, dar te simți singur. Sau poate chiar stai singur și te simți singur. Sau poate ieși într-o situație și nu ești înțeles și te simți singur. Aș vrea să ne rugăm pentru persoanele care sunt singure sau se simt singure. Ca această singurătate să nu fie spre ceva negativ, cum ar fi depresie și alte lucruri de genul acesta,
Dar în această singurătate să ne rugăm Dumnezeu să se descopere. Dacă nu sunt mântuit, să descopere mântuirea în Iisus Hristos. Dacă sunt mântuit, Dumnezeu să se descopere într-un mod în care nu s-a mai descoperit pentru persoanele singure. Hai să ne rugăm. Și dacă ești o persoană singură, roagă-te atât pentru tine și pentru cei care sunt singure sau singuri. Hai să ne rugăm.
Amin. O să mergem în Geneza 27. Ce înseamnă cu adevărat a cere în numele lui Iisus? Aș vrea să ții minte lucrul următor. Domnul Iisus zice, Biblia spune de fapt, Dumnezeu vrea să aducă mulți fii la slavă și Iisus Hristos să fie fratele mai mare, da? Printre mai mulți frați. Deci e Domnul nostru, dar în planul lui Dumnezeu este și fratele nostru mai mare. Ok, hai să mergem în Geneza 27. Nu să citesc tot capitolul, o să citesc câteva versete, voi sari alte versete și să mergem la versetele care, să zic, că ne interesează acum. Isaac îmbătrânise și ochii îi slabiseră, așa că nu mai vedea. Atunci a chemat pe Esau fiul cel mare. Pe cine a chemat? Fiul cel mare. A chemat pe Esau fiul cel mare și a zis, fiule, iată m-a răspuns el. Isaac a zis, iată am îmbătrânit și nu știu ziua morții mele. Acum, dar te rog, ia-ți armele, tolba și arcul, du-te la câmp și adu-mi vânat. Fă-mi o mâncare cum îmi place mie și adu-mi eu să o mănânc ca să te binecuvânteze sufletul meu înainte de a muri. Știi întâmplarea aici. Dar chiar vorbeam de ucenici care s-au întâlnit cu Domnul Iisus și Biblia spune când le-a zis aveți inima grea pentru a crede tot ce zice prorocii, tot ce au zis proroci și Biblia zice și le-a explicat din Scriptura, adică din proroci, tot ce era cu privire la el. Nu era încă Noul Testament. Deci, Domnul Iisus a mers în Scriptură, în ceea ce numim noi Vechiul Testament. A mers acolo și le-a arătat tot ce era cu privire la el. Și noi știm că multe lucruri din Vechiul Testament, de fapt, ne îndreaptă către Hristos. Da. Jertfa care Avram o aduce, da? Și fiul lui care aduce ca și jertfă și apoi, de fapt, n-a mai murit, să zic, fiul lui, a fost Dumnezeu, i-a dat, să zic, acel, nu știu dacă era berbec, în fine, de exemplu, știm că ne îndreaptă către Hristos. Jertfele care erau înainte ne îndreaptă către Hristos. Știm că chiar și anumite personaje, cum este Moise, cum este Iosua și alte personaje din Vechiul Testament, ne îndreaptă către Hristos. Dumnezeu vorbește în pilde. Și aici avem o pildă despre rugăciune. Uite, când mama a aflat că Isaac vrea să-l binecuvânteze pe fiul cel mare și el trebuia să fie binecuvântat, mama lui, deci soția lui Isaac, mama lui Iacov, îi spune așa, uite, eu să gătesc și tu du-te în locul fratele tău și vei fi binecuvântat. Și uite ce răspunde Iacov. Versetul 11. Iacov a răspuns mamei sale. Iată, fratele meu Esau este păros, iar eu n-am păr deloc. Poate că tatăl meu mă va pipăi și voi trece drept mincinos înaintea lui și în loc de binecuvântare voi face să vină peste mine blestemul. Mama sa i-a zis, blestemul acesta, fiule, să cadă peste mine, ascultă numai sfatul meu și du-te și de adum. Iacov s-a dus de a luat și a dus mamei sale, că a făcut o mâncare cum îi plăcea tatălui său. În urmă, Rebecca a luat hainele cele bune ale lui Esau. Cine este Esau? Fratele mai mare. A luat hainele cele bune ale lui Esau, fiul ei cel mai mare. Chiar aici, chiar Scriptura precizează asta, a luat hainele fiului cel mai mare, okay? Care se găsea acasă și l-a pus pe Iacov, fiului cel mai tânăr. A luat hainele fiului cel mai mare, a pus pe fiul cel mai tânăr. De ce? Pentru că avea să se ducă în prezența tatălui. Ok. I-a acoperit cu pielea iezilor mâinile și gâtul
că erau fără păr. A fost cosmetizarea aici. Fratele tău are păr, tu nu ai, hai să-ți punem și niște păr pe aici, colo. Bun. Și i-a dat în mâna fiului său Iacov mâncare gustoasă și pâine care le pregătise. El a venit la tatăl său și a zis, tată, iată m-a zis Isaac. Și citam, tu vei zice și eu să zic, iată-mă. Ok. A zis, tată, iată m-a zis Isaac. Cine ești tu, fiule? Iacov a răspuns tatălui său, eu sunt Esau. Ok. Uneori citim asta, zicem, cum zicem, Iacov a fost un hoț, a mințit, a nu știu ce. Biblia este o carte spirituală. Lasă asta. Învață ce lecție spirituală te învață. Nu te limita doar că Iacov a mințit, nu știu ce. E ceva mult mai adânc decât aici. Există unul care le place să critique greșelile cei din Vechiul Testament. Și trec lângă ceea ce este mai important. Nu zic că e bine ce a făcut aici. Un lucru știu a fost binecuvântat. În fine, dar ce putem învăța aici? Uite ce se întâmplă. El merge la tatăl său. Zice tata și tata zice iată-mă. Și am citit acolo în Isaia, când vei face asta, mă vei chema și o să zic iată-mă. Zice tată, iată-mă. Și tatăl, primul lucru zice, cine ești tu, fiule? Și el zice, eu sunt Esau. Okay. Dacă lăsăm partea asta, a mincit, a păcălit, nu știu ce. Dacă mergem un pic mai sus, este o mare lecție aici. El se duce la tatăl pentru a obține ce are doar drept în tine născut fratelui mai mare. Și Scriptura ne arată singurul mod de a obține ceea ce este pentru în tine născut, trebuie să ne identificăm cu El. Când Dumnezeu te întreabă cine ești, zici Iisus. Asta o să șocheze pe unii. Dar o să-ți arăt din Scriptura, nu e nimic șocant în asta. El se duce la tată, dar nu se duce în numele lui. Se duce în numele fratele mai mare. Când tatăl întreabă cine ești, Esau. Se identifică. Și identificarea aceasta este așa de adânc, în sensul că s-a dus la tată, înainte să se ducă la tată, s-a îmbrăcat. S-a îmbrăcat cu hainele fratele lui mai mare. Și faptul că s-a îmbrăcat a vrut să se identifice cu fratele lui mai mare. Oare noi nu suntem chemați să ne identificăm cu Hristos? Să fim același în El, în moartea Lui, ca să putem experimenta puterea învierii? Deci nu este ciudat când îți spun cine ești și tu spui Iisus. Dar tu știi că nu ești Iisus, dar vrei să te identifici cu El. Viața noastră ar fi diferită dacă înțelegem că Dumnezeu vrea să ne identificăm cu Iisus. Mulți creștini, da, dar Iisus era Fiul lui Dumnezeu. N-am înțeles planul lui Dumnezeu. Planul lui Dumnezeu este tocmai noi să ne identificăm cu El. El să fie fratele mai mare. Dar dacă este fratele mai mare, fratele mai mic se poate identifica. Pentru că suntem din același familie. Oh, Seigneur. Ok, uite ce se întâmplă aici mai departe. Ce înseamnă a cere cu adevărat în numele lui Iisus? Iacov a răspuns, eu sunt Esau, fiul tău cel mare, am făcut ce mi-ai zis, scoală-te, rog, te șezi să mă binecuvintezi, de mănâncă de vânatul meu, pentru ca să mă binecuvinteze sufletul tău. Din nou, a sta la masă, pentru cei care urmăriți proteine, a sta la masă și el a trebuit
sta la masă cu tatălui ca viața lui să se schimbe. În fine, stai să mănânci. Am închis paranteză. Da. Aici, eu sunt Esau, fiul tău cel mare. Iacov știe că este Iacov. Dar aici intră într-un rol. Și rolul lui este să identifică cu fratele lui mai mare. Din păcate, noi nu mai știm să facem asta. Și noi ar trebui să intrăm într-un rol, să ne identificăm cu fratele nostru mai mare. Hai să citesc, să nu zici, ce povestești tu acolo? Hai să citești ceva. Où est-ce que tu es? Ok. Uite ce zice, de exemplu, Pavel în Roman. Versetul 12. Roman 13 cu 12. Noaptea aproape a trecut, să apropie ziua. Să ne dezbrăcăm, dar, de faptele întunericului și să ne îmbrăcăm cu armele luminii. Deși creștin, poate să mai aibă de dezbrăcat unele lucruri întunericului. Da? Ok. Să trăim frumos ca în timpul zilei, nu în chefuri și în beții, nu în curvii și în fapte de rușine, nu în certuri și în pismă. Și unde vreau să ajung? Ci îmbrăcați-vă în Domnul Iisus Hristos și nu puteți grijă de fie pământească pentru ca să-i trezi poftele. E scris în Biblie că e responsabilitatea noastră să ne îmbrăcăm cu Iisus Hristos. Oare ce înseamnă asta dacă nu înseamnă o identificare? Îmbrăcați-vă cu Domnul Iisus, dar înainte de îmbrăcare trebuie o dezbrăcare. Elisei mântii să sfârșia tainele înainte să ia mantaua care Elia a lăsat. Deci vezi, a cere numele lui Iisus Hristos începe înainte chiar să te rogi. Începe cu o dezbrăcare și o îmbrăcare. Pentru că dacă nu te îmbraci în Iisus Hristos, nu poți să ceri numele lui Iisus Hristos. Dacă nu există acest proces de îmbrăcare pentru a se identifica cu El, nu poți să ceri numele Lui. Că până la urmă, a cere numele Lui Iisus Hristos, tu de fapt spui, Iisus nu este aici acum, dar acum eu îl reprezint și numele Lui să se întâmplă asta. Asta înseamnă. Și nu poți să-L reprezinti dacă nu te identifici cu El. Noi sărim această etapă. Vrem direct să zicem numele lui Iisus Hristos. Suntem ca și cum suntem Iacov, care alergăm, alergăm să spunem, sunt Esau, dar nu ne-am îmbrăcat cu Esau și ar fi fost o problemă dacă el nu s-ar fi îmbrăcat mai întâi, înainte să meargă să spună Esau sunt. Citim. În versetul așa. Versetul 19. Iacov a răspuns tatălui său, eu sunt Esau, fiul tău cel mare. Am făcut ce mi-ai spus. Scoală-te, rog, te șezi de mănâncă din vânatul meu, pentru ca să mă binecuvânteze sufletul tău. Isaac a zis fiului său, cum l-ai găsit, fiule? Și Iacov a răspuns, Domnul Dumnezeul tău mi l-a scos înainte. Isaac a zis lui Iacov, apropie-te, dar să te pupe, fiule, pipării, sau nu știu să pronunț bine cuvântul ăsta, dar ai înțeles. Fiule, ca să știu că ești tu cu adevărat, fiul meu, Esau sau nu. Biblia vorbește aici
de tatăl care vrea să verifice. Dar în același timp, Biblia ne spune despre tatăl că este orb. Sau ochii lui nu mai vedeau bine. Și vrea să verifice și se întâmplă un lucru aici. Iacov s-a apropiat de tatăl său Isaac, care l-a pipait și a zis: glasul este glasul lui Iacov, dar mâinile sunt mâinile lui Esau. Glasul este glasul lui Iacov, dar mâinile sunt mâinile lui Esau. Și Biblia spune așa: nu l-a cunoscut pentru că mâinile erau păroase ca mâinile fratelui său Esau și l-a binecuvântat. Factor determinant nu a fost vocea lui care a zis: eu sunt Esau. Factor determinant a fost: ok, vino să văd dacă chiar ești fiul meu. Dar când l-a atins, pentru că el era îmbrăcat cu hainele fratelui mai mari, când l-a atins, spune un lucru extraordinar, zice: vocea e lui Iacov. Eu nu mai păcălit. Vocea ta, asta e vocea lui Iacov. Cum spui că ești Esau? Dar zice, când te-am atins, glasul e glasul lui Iacov, dar mâinile sunt mâinile lui Esau. Se referă la faptul că când l-a atins haina lui, ce era îmbrăcat, pielea de animal așa, când l-a atins, a zis: glasul e al lui Iacov, îmbrăcăminte este al lui Esau. Și l-a binecuvântat. A cere numele lui Iisus înseamnă a se identifica cu Iisus, cu faptele lui. A se îmbrăca cu Iisus nu este doar un concept așa religios. E un fapt real. Când te îmbraci e real, nu-i așa? A se îmbrăca cu Hristos este: mă identific cu El. Ce a făcut El, fac și eu. La măsura de credința și de har care fiecare a primit. Dar îl imit pe Domnul Iisus. Cu cât îl vei imita pe Iisus, cu cât rugăciunile tale vor fi ascultate. Punct. A cere numele lui Iisus nu este doar voce. În numele lui Iisus am cerut. Nu, e vorba cu ce ești îmbrăcat. Oare Dumnezeu poate să spună: da, știu, vocea este vocea lui Glenn. Dar când mă uit la fapte, văd cu cine te-ai identificat. A cere numele lui Iisus e dincolo de ce spunem. E cu ce ne-am îmbrăcat. Și cu cât ne vom îmbrăca cu Hristos, cu cât ne vom dezbrăca de întuneric, cu cât ne vom îmbrăca cu Hristos, cu cât a cere numele lui Iisus Hristos va fi o realitate. E bineînțeles, a cere numele lui Iisus Hristos este să ne rugăm cum s-a rugat. Hai să încheiem. Aș vrea să te rogi și mă voi ruga și eu. Dumnezeu a zis orice. Și despre asta să ne rugăm: Doamne, ajută-mă să mă dezbrac de întuneric și să mă îmbrac mai mult cu Hristos. Ajută-mă să-mi doresc. Sunt creștini care nu vor să fie ca Domnul Iisus. Asta era Iisus, Fiul lui Dumnezeu. Da, dar tu, al cui fiu ești? Cu cine vrei să semeni? Să nu mai spui: da, dar asta era Iisus, Fiul lui Dumnezeu. Pe care e planul lui Dumnezeu? Nu să fii ca El? Uneori așa ne contrazice, nu știu. Doamne, ajută-ne să ne dezbrăcăm de faptele întunericului și să ne îmbrăcăm mai mult cu Hristos. Hai să ne rugăm.
Amin. Dumnezeu să te binecuvinteze. Am ajuns la sfârșitul acestei seri de rugăciune. Să nu uităm, nu trebuie doar să ne rugăm, dar trebuie să ne rugăm rugăciunea care este plăcută lui Dumnezeu și nu există o rugăciune plăcută lui Dumnezeu decât atunci când cerem în numele lui Iisus. Și a cere în numele lui Iisus înseamnă a se identifica cu cine este El, a se îmbrăca cu Hristos, acolo începe. Și dacă cu siguranță la un moment dat vor fi în mintea ta gânduri de genul, tu ești păcătos, tu ești păcătoasă, n-ai cum să semeni cu Hristos, este o iluzie, nu este adevărat, este doar vocea diavolului. Da, suntem păcătoși, dar prin puterea lui Dumnezeu, când Dumnezeu a trimis Fiul Său să ne mântuiască, tu crezi că nu știa că noi suntem păcătoși? Nu știa asta. Și totuși în planul lui a zis, vă voi duce la slavă și veți semăna cu Iisus Hristos. Înseamnă că știe cum. Noi doar trebuie să derimăm, să refuzăm aceste întărături ale minții. Și mă enervează când aud copilul lui Dumnezeu care zice, da, asta era Iisus Hristos, da? Fiul lui Dumnezeu, dar tu a cui fiu ești sau a cui fiica ești până la urmă. Nu asta este scopul, să semănăm cu El? Apoi este greu, noi suntem oameni, avem slăbiciuni, pentru că ne focalizăm asupra capacităților noastre. Dacă ne-am focalizat, dacă ne-am gândit la puterea Lui,
Dacă am înțelege puterea Lui, cum zice Domnul Iisus la unii, zice, nu înțelegeți puterea Lui Dumnezeu, căci din pietrele acestea Dumnezeu poate să ridice urmașii Lui Avram. Deși din pietre și bolovani capoși care suntem, Dumnezeu are putere să ne facă să asemănăm cu Fiul Lui. Dar trebuie să vrem, trebuie să credem. Maria nu știa cum poate să rămână însărcinată când nu cunoaște niciun bărbat. Și totuși a zis, facă-mi să după voia ta. S-a încrezut în puterea lui Dumnezeu, chiar dacă nu știa cum. Și vreau să te invit să crezi că Dumnezeu va face să semeni cu Iisus Hristos, nu prin puterea ta, nu trebuie să știi cum, dar trebuie să crezi și să accepti că prin puterea Lui o va face. Hai să ne rugăm. Tată Ceresc, mulțumim pentru acest plan mare și minunat. Că noi, niște păcătoși pierduți, Tu să ne iei și să ne duci la slavă, să ne transformi, să semănăm cu Domnul Iisus Hristos, fratele nostru mai mare. Te rog pentru mine, te rog pentru fratele meu, pentru sora mea, să ne dezbrăcăm de faptele întunericului și să ne îmbrăcăm cu Hristos. Să ne dezbrăcăm de modul de a gândi care nu este după cuvântul Tău. Să ne dezbrăcăm de acest mod de a gândi. Nu, noi suntem păcătoși. Nu, noi nu avem cum să fim ca Iisus. Nu, carnea este slabă, este nepucinoasă. Toate aceste scuze, doar să nu credem că Tu poți. Că Tu poți să ne faci asemănători cu Hristos. Să aruncăm toate aceste raționamente care se ridică împotriva cunoașterea Ta. Să luăm exemplul Mariei care, deși nu știa cum, s-a încrezut în Tine. Deși nu știu cum, dar vreau să mă încred în Tine. Deși nu știu cum pot să semăn cu Hristos, dar vreau să mă încred, Tată, în puterea Ta și puterea Duhului Tău cel Sfânt care va face această lucrare în viața mea, în viața fratelui meu, în viața sorei mele, care se roagă și el și care își dorește și el și ea același lucru. Doamne, ajută-ne! Dincolo de ritualul, dincolo de întâlniri, dincolo de activități, să nu uităm lucrul cel mai important, să ne îmbrăcăm cu Hristos, să semănăm cu El. Ajută-ne în numele Lui Iisus. Am terminat. Dumnezeu să te binecuvinteze. Continuă să te rogi. Asta e cel mai important. Să semănăm cu Iisus Hristos. Dacă semeni cu Iisus Hristos, uite cu ce se întâmplă astăzi. Ce auzim, zvonuri care te poate îngrijora sau nu. Dar dacă semeni cu Domnul Iisus, crezi că te poate îngrijora ceva? Fie că mor, fie că ești rapid, fie că se termină contextul lumii cum este acum, dacă asemeni cu Iisus Hristos, nu ai nicio frică, nicio grijă, pentru că știi unde mergi. La cel la care semeni. Încheiam aici. Dumnezeu să te binecuvinteze, să ne ajute să semănăm cu Domnul Iisus Hristos. Biserica e liberă.